Bună ziua, oameni buni! Ne jucăm Minecraft, că din greșeală am dat la episodul ăla pe un buton greșit. Deci, hai să încep. Iară. Bun. Avem aici toate uneltele. Mâncare! Toți că s-aude niște tari de afară. Bun, am revenit. Deci, haide. Unde-i mâncarea mea? Dacă nu mănânc acum... Vaco! Au! Au, nu vreau să mor! Ce naiba? Au, asta nici nu-i planta! Raspberry. Ia să le gust. A, nu pot. Sweet berry. Așa să iau și eu. Este din... Năstea de... O, nu vine noaptea. După o stim. What? Și ca să nici un mob să nu ne... Bun. A, nu, veniseră câinii ăia. O, nu m-am... S-am făcut arsa. Mamă, îmi face 4. Deci lângă mine monstru nu pot apărea. Să sperăm. Haide. Stați că mi-a venit o idee. Ca să nu mai stăm prea mult. Day. Are available in this level. What? Mă las să fac asta pentru că nu sunt level mare. Cărăcuță. Da, stați un pic că trebuie să fac o